Salut! Eu sunt Azurel, pune-te pe o parte, și m-am cam săturat de muncă. Deci, după ce că muncesc 6 zile pe săptămână, în singura mea zi liberă trebuie să mă duc să-mi fac cumpărători, să-mi ajungă pe celelalte 6 zile. Nu se mai poate așa. Și pe lângă asta, în loc să mă bucur și eu de ziua aia liberă, nu mă văd când vin scrisori, trebuie să plătești, și acolo, și acolo, și acolo, deci nu se mai poate așa ceva, m-am săturat, ok? M-am săturat. Dar tu unde pleci, animalule? Eu sunt Georgel și lucrez în fiecare zi, ok? Și acum am să plec la muncă. Și un program scrie că trebuie să fac 8 ore, dar eu fac 12. Chiar dacă cele 4 nu sunt plătite, ok? Fiu un angajator mai bun. Nu mai imbecil, fii tu ca Georgel, nu te gândi prea mult și mergi la muncă în fiecare zi. Nu contează dacă ai bani sau nu, tu doar mergi. Bine, pa! Acesta este un pamflet și poți să o iei cum vrei, de preferat tare. Bă, dar vreau și eu să plec acasă, am zis că lucrez frumos 8 ore, nu că mă ții aici 10, ok?